Mihai Costea scoate un corner după respingerea lui Ioan Filip. Urcă și fundașii centrali ai lui FC Voluntari la această fază. Bine, centrarea, Mitra a respins, prelungește apoi Chițu. Periceag, o talpă a lui Ciupe, într-adevăr, lovitură liberă indirectă. Arbitrul de rezervă se pregătește să arate minutele adiționale. Todoran a respins Raul Ciupe. Într-o astfel de fază poate și un autogol. Ușor surprinsă apărarea Viitorului în această lovitură. Cone, mult efect. Se pregătea să rea Vasile Maftei, Nicoliță și acum Boli, Filip, out. Foarte mulți jucători care au câștigat trofee în teren. Maftei, unul dintre ei, Nicoliță, cel care îl talona. Filip, Pancu, Aganovici, omul care a deschis scorul în această întâlnire. Aganovici se oprește. Ajută Bănel Nicoliță. Nicoliță ajută pe toată lumea. Și în stânga și în dreapta. La fiecare atac. Dinu Todoran. Trei minute. Suntem deja în timpul suplimentar aici la Ovidiu. Se demarcase în centru Răzvan Marin, nu i-a pasat însă Benzar. Odorogea cu latul, Boli, trebuie să vină centrarea, o minge pe jos, Benzar, un dribbling, se duce în tușă, centrează și va fi corner. Chițul ceartă pe Boli, probabil i-a reproșat faptul că nu a trimis mingea în careu. Și Chițu e un jucător care are nevoie de reușite, are nevoie de goluri, de prestații bune. Are nevoie de un restart. Benzar se apropie de Bănel Nicoliță. Probabil vor încerca să țină mingea acolo, nu? S-a bătut pentru Răzvan Marin. Marin centrează pe colțul lung. Gol! Bogdan Mitra. Dar pentru bucuria sa primește un cartonaș galben. Să celebreze alături de suporteri, a sărit pe gard Mitra. Aceasta este faza golului cu centrarea lui Marin, impecabilă pentru